Salutare lume, numele meu e Manuel. Data de video, să vă ziceți, nu mă filmez pe YouTube. Dar uitați să vedeți. Ce să mă ziceți? Nu mai monetați nimic. Până nu mă tumpă lunar telefon, se mai să mă sotesc autonomiile. Voi filma pe tapetate dolă, de vedeți mele. Te-am dat un pic să vadă. Apare număr să facă o notițe, te-am dat luminositatea la maxim. Uitați, normal, este loc, la maxim. Îmi da nimeni diferență, în aia uitați. Telefonul meu, ni. Da, nu mi mene, este până de nu mi le voi lepăda sau nu știu, să îmi tumbă la telefon pe filmati pe tapetate toală, și vreau să mă diez. Exact, am un comentariu de video să sot în episodul următor. Da, deci să fiu atent la mod să mă diez în comentarii, să sot pentru video-ul următor. De tot asta vreau să vedeți. Da, 3, 2, 1, 3, să văd mă diez. Bun. Uitați acum până aici la video să dai da like. O să dai like în 3, 2, 1, 3, like. Ok, poi ce să mă zic. Am atât a fost acest episod. În alta video am format